Bună dimineața, București! Cu Alex Vinculescu și Andreea Bratu. Bună dimineața, București! Aici e capitala și fix așa cum ți-am promis, stăm în acest moment de vorbă cu domnul Octavian Berceanu, comisar general al Gărzii de Mediu. Bună dimineața și mulțumesc că sunteți alături de noi. Sunteți pe teren în parcul Herăstrău, din câte am înțeles, acolo unde ieri a apărut această situație, munți de gunoi. Fix în parcul Herăstrău, o problemă sesizată și de primarul sectorului 1, Clotilde Armand. Există fotografii, există filmări. Ce s-a întâmplat acolo și cum arată acum zona? Eu cred că există un conflict între Romprest, Salubristul și primăria sectorului 1, conflict pe care trebuie să și-l rezolve între ei. Ce ne-a deranjat pe noi este această deversare în parcul Herăstrău, care nu face onoare niciunui oraș civilizat. Și acum situația s-a remediat, sunt containerele pline, a fost strâns absolut tot gunoiul răsturnat, dar situația în sine nu trebuie să fie un precedent pentru situații similare, de aceea am intervenit și vom cerceta cazul. Cine, ce a făcut greșit? Ce deșeuri sunt introduse în aceste containere? Pentru că am văzut mai multe containere cu deșeuri care nu sunt specifice parcului. Deșeuri provenite din alimentație, din alimentația publică, și vrem să investigăm exact ceea ce s-a întâmplat, să luăm firul poveștii, să vedem fiecare ce a greșit, cum putem remedia, ce măsuri impunem pe viitor și ce amenzi dăm. Deci până acum nu s-a dat nicio amendă. Mai spuneți o dată, vă rog? Până acum ați dat vreo amendă în această situație din parcul Herăstrău? Cercetăm foarte bine cazul, pentru că noi considerăm că există și un prejudiciu de mediu. În momentul când au fost vărsate acele containere mari, levigatul, zeama de gunoi s-a scurs pe pământ. Vrem să luăm niște probe, să vedem dacă există o contaminare a solului, a subsolului și a apei din lac. Bun. Ne primăm un pic prin capitale. Știm, Garda de Mediu a amendat toate primările din București, aproape 2 milioane de lei. Nici nu contează dacă suma este mare sau mică. Ce te îngrijorează este starea în care se află orașul, din păcate. Rămânem doar la nivelul de amenzi sau se iau și măsuri concrete pentru viitor? Sunt întotdeauna să iau și măsuri și măsurile acestea sunt urmărite, iar neîndeplinirea lor atrage amenzi și mai mari. Bun. Cu termene, sunt măsuri date cu termene foarte clare și în momentul în care primăria sau Salubristul nu refac locurile distruse prin depozitări legale de deșeuri, nu refac mediul ambiant, nu ridică și nu salubrizează corect, nu refac spațiile verzi, atunci vor primi amenzi tot timpul. Și sunt totuși niște lucruri concrete pe care le-ați discutat, propuneri care vin și din partea primăriilor, pentru că știm, sunt niște soluții, dar important să fie și aplicate, dacă rămânem doar la Evident. Nivelul declarativ. În momentul în care nu sunt duse măsurile respective la bun sfârșit, încep și plângerile penale, deci vorbim de lucruri foarte clare, mult mai grave. Și am înțeles din deplasările pe teren că primările au început să se conformeze cu o viteză fantastică. Asta nu poate decât să ne bucure, da, corect. Da, ceea ce e bine. Nu știu ce le-a urnit din loc, dar asta am găsit pe teren acum și astăzi și în zilele trecute. Primările încep să înțeleagă că suntem o capitală europeană, că avem un infringement deasupra capului tot timpul și plățile pe care le vom face sunt foarte, foarte mari. De aceea se conformează. Asta se întâmplă în București. Totuși, ce se întâmplă pe lângă București? Pentru că weekendul trecut ați descoperit o conductă care deversează apă poluată direct în lacul Mori, o conductă care fusese sigilată în urmă cu câteva zile de către autorități și apoi sâmbătă după amiază a fost deblocată. Acolo ce s-a întâmplat? Cine e responsabil pentru situația creată? Și acest caz este în cercetare. Am luat probe, așteptăm acum rezultatele. E o conductă care a fost sigilată într-adevăr de Apele Române
și a fost forțată, nu a fost destigiată, ci doar forțată să scadă din debit, dar important pentru noi este că am reparat cumva situația și vedem acum, suntem în cercetări, a cui e conducta, pentru că părțile neagă că ar fi conducta vreuna dintre ele. Ea se află pe Oate Chiajna, începem o acțiune destul de mare pe București, pe ceea ce înseamnă aceste deversări, pe șantiere, și o să luăm la puricat fiecare metru pătrat din București, dacă se poate. Până la urmă s-a concluzionat, sunt ape menajere de la construcțiile din proximitate sau nu se știe încă? Așteptăm buletinul de analiză. Ce vă pot spune de la fața locului, că mirosul semăna cu cel al apelor menajere. Eu am dus, am prelevat probe de acolo, au prelevat și apele române, așteptăm rezultatul buletinului de analiză. Clar este că pentru asemenea cazuri mergem cu plângere penală. Și vis-a-vis de localitățile din jurul Bucureștiului, amenziile și plângerile penale pe care am început să le facem în ultimul timp au efecte, pentru că primăriile încep să se organizeze, să strângă gunoaiele din zonele în care erau predispuse pentru depozitări ilegale, au cam încetat focurile acelea, arderile de materiale plastice și cauciucuri pentru inserția metalică. Suntem pe direcția bună. Nu putem face totul peste noapte, asta e clar, pentru că este un volum de muncă imens, dar suntem pe direcția bună în ceea ce înseamnă combaterea depozitărilor ilegale de deșeuri, cel puțin. Da, mă uitam pe pagina noastră de Facebook, alții postează imagini de pe insule exotice, cu pisici, păduri, ape curate. Dumneavoastră aveți o grămadă de fotografii și de filmulețe cu gunoaiele care sufocă nu doar capitala și împrejurimile, ci întreaga țară. Și în acest sens vă întreb dacă există un plan al dumneavoastră pentru într-o colaborare viitoare mult mai fructoasă cu Ministerul Mediului, pentru a implica toate autoritățile locale și, dacă nu mă înșel, există și o discuție cu privire la niște drone? Da. Ne facem cât un plan ne pot de ajuta ele? Ne ajută foarte mult, pentru că de sus putem să vedem exact ceea ce se întâmplă pe teren. Avem niște senzori speciali care ne spun cine ce aruncă în aer sau cine ce depozitează ilegal, chiar tipul de gaz, temperatura. Putem să vedem o dispersie a gazelor care ne deranjează și care n-ar trebui să existe în aer. Și putem să facem o harta poluării și să identificăm la metru sursele de poluare, ceea ce nu s-a întâmplat. E aceeași tehnologie pe care o folosesc toate țările avansate din punct de vedere al civilizației și al tehnologiei. Și asta e un lucru foarte bun. O să avem în dotare și radare mobile pe care le putem avea la îndemână și să verificăm ce e într-un container. Că, de exemplu, putem avea deșeuri într-un container și ceva pământ pus deasupra. Și putem descoperi acum foarte ușor când se mișcă în trafic aceste containere și putem să confiscăm mașinile respective. Dotările astea ne-au lipsit și sunt esențiale ca să facem partea de prevenție până la depozitarea ilegală. Să prindem mașinile în trafic sau să prindem cei care emană substanțe și gaze în aer, să-i prindem asupra faptului și să avem probe în instanță. Asta e foarte important. Să avem probe și astfel dosarele pe care le ducem în instanță alături de procuror și poliție să se termine cu măsuri drastice. Apropo de filmulețele pe care le-ați postat pe pagina dumneavoastră de Facebook cu incendiile din jurul Bucureștiului, v-aș întreba dacă sunt suficiente amenziile pe care le-ați dat până acum ca să stopăm acest fenomen. Pentru că mă gândesc că cei care ard diverse lucruri pe acolo prin jurul capitalei, din asta trăiesc până la urmă. Și atunci e ok, s-a oprit incendiu în seara asta, dar mâine poate fac același lucru. Amenziile nu sunt suficiente. Am făcut încă o dată plângeri penale. Mergem să vedem dacă în spate avem structuri și rețele de crimă organizată, să vedem cine furnizează acele materiale, care sunt persoanele juridice care pun la îndemâna celor care le incendiază acele materiale. Mergem pe firul poveștii să aflăm exact sursele, că de fapt asta e menirea noastră. Dacă vrem să facem acțiuni coerente și cu efect pe termen lung, trebuie să vedem exact de unde pleacă acele materiale, ce le generează. Putem să dăm amenzi, dar amenziile astea au doar un efect local. Pe mine mă interesează să destructurăm rețelele de crimă organizată. Bun, rețele de crimă organizată care pot avea legătură și cu containerele de deșeuri inutilizabile aduse în portul Constanța din Occident?
Evident, există anchete, există echipe mixte din procurori, și o colaborare poliție cu alte țări? Da, da, da. Bineînțeles. Cum să nu? Păi așa se și lucrează, cum altfel. Iar noi nu vrem să devenim groapa de gunoi a Europei, așa cum Europei. S-a spus. Sunt da. Nicio formă, sunt nicio formă. Asta este menirea noastră, tot timpul avem acțiuni, vom avea radare și încercăm să ne eficientizăm munca cât se poate de mult. Avem avantajul că suntem într-o colaborare foarte, foarte bună cu celelalte state europene și pe asta ne și bazăm. Și atunci avem și informația că foarte important în tot procesul acesta de găsire a infractorilor și destructurarea rețelelor de crimă organizată este informația. Și cu cât avem acces mai mult la informație, cu atât e mai bine. Pe de altă parte, pe noi ne ajută foarte mult în procesul acesta de luptă cu depozitările ilegale, cu arderile ilegale, informația care vine de la public. Și avem acea adresă de mail garda@aron.gnm.ro, unde lumea ne scrie, primim sute de sesizări aproape zilnic și le luăm la citit. Eu personal mă ocup de ele și dau telefon oamenilor care necesizează lucruri existente și care n-ar trebui să se întâmple și efectul este foarte, foarte bun. Avem o colaborare foarte bună cu cetățeanul și cetățeanul înseamnă acea pereche de ochi în plus multiplicat de mii de ori pe teren. Și asta ne ajută foarte mult. Ca să înțelegem, trebuie să oferim și datele de identificare în momentul în care facem o sesizare sau pur și simplu anonim? Da, da. Conform legislației trebuie să ofer și datele de identificare, ca și cum ai sunat la 112. Asta este legislația pe petiții și sesizări. Și în momentul respectiv pleacă echipajul în teren, rezolvăm problema și răspundem cetățeanului cât se poate de prompt. Bun, în ceea ce privește capitala, pentru că ne interesează în primul și primul rând ce se întâmplă aici, dar nu excludem nici celelalte regiuni din țară, cum stăm din punct de vedere al poluării în momentul de față? Din câte am înțeles, aparatele care înregistrează valorile respective n-au mai fost pe roșu, s-au mai reglat un pic lucrurile. E o îmbunătățire care vine pe fondul anchetelor și faptului că mergeți mai mult pe teren, aveți mai multă forță, vă implicați mai mult sau pur și simplu e o coincidență că în această perioadă nu mai e așa de mare poluarea în București? Păi am comparat cu anul trecut, ca și reper, da. Și acum 2 ani. De acolo tragem concluziile. Faptul că suntem permanent, avem echipe permanente, 24 din 24 în teren, că avem o colaborare extraordinar de bună cu polițiile locale și Poliția Națională, că avem sprijin, ceea ce nu s-a întâmplat în trecut, e o diferență foarte mare, avem sprijin din partea populației și reacționăm imediat. Poate pentru majoritatea sprijinul acesta este invizibil, dar pentru noi ca și, să zicem așa, gardă care ar trebui să fie peste tot, pentru că București e un oraș poluat, sprijinul din partea populației e vital. Și reușim, și cu ajutorul oamenilor, reușim să fim în teren acolo unde trebuie, în momentul în care trebuie, pentru că și circulația în București e destul de greoaie și deplasarea echipajelor înseamnă zeci de minute, dacă nu chiar o oră, dintr-un capăt al altul, în altul al Bucureștiului. Având informația, avem sprijinul poliției, ne putem mișca mult mai rapid și suntem eficienți. Iar eficiența asta se vede clar în datele statistice privind poluarea. Bun, vă mulțumim foarte mult pentru aceste detalii. Așteptăm și noi cu interes concluziile anchetelor și de acolo din Parcul Herăstrău și de acolo de la Lacul Mării. Revin cu adresa de e-mail garda@aron.gnm.ro. Scrieți-ne și noi mergem în teren de fiecare dată. Perfect, mulțumim foarte mult. Și mult succes! Mulțumesc și eu!